Bună! Astăzi vreau să-ți explic de ce e necesar să lucrăm cu o agenție imobiliară. Într-o tranzacție vorbim despre un cumpărător și despre un vânzător. Cei doi se află în tabere complet opuse. Cumpărătorul își dorește un preț cât mai mic pentru viitorul apartament care urmează să-l cumpere, iar vânzătorul dorește un preț cât mai mare, poate uneori un pic peste prețul pieței. Dar e și de înțeles, el vinde un obiect de care s-a atașat emoțional. Ce face un agent imobiliar? Intervine în acest proces și mediază ambele părți. Pentru că ambele părți, deși sunt opuse, au dorințe complet opuse, să știți că la final de zi toți își doresc același lucru. O tranzacție finalizată, o tranzacție reușită. Haideți să vorbim un pic despre negociere. Poate nu toți avem skill-uri despre negociat. Agenții imobiliari au traininguri speciale în care învață aceste lucruri. Haideți să vorbim un pic despre analiza de piață. Tu ca și proprietar, da, într-adevăr, poți să-ți listezi apartamentul la ce preț vrei tu, dar nu vei ști niciodată dacă prețul acela este un preț competitiv, este un preț corect. De aceea, un agent imobiliar poate să facă o analiză de piață și dacă îl trezești din somn. Știe ce are de făcut, știe ce pași trebuie să urmeze. Haideți să presupunem acum că tu ești cumpărătorul. Ai venit la noi la agenție și trebuie să te ajutăm. Ne vei spune că vrei un apartament, de exemplu, cu 3 camere, cu 2 băi, să nu fie etaj intermediar. În același timp, noi luăm toate informațiile care ni le-ai zis tu, ne mai ocupăm și de alte aspecte, precum avem grijă să fie un apartament luminos, să nu aibă igrasie, să nu ai probleme, să nu trebuiască după să dai toți pereții jos și să te apuci din nou de reconstruit apartamentul. În concluzie, ce aș vrea să-ți transmit? Dacă ai vrea să ai o tranzacție sigură, fără bătăi de cap, cineva să te sune în timpul zilei și să-ți spună că bună ziua, mâine, între ora 5 și 6 vom vedea 5 apartamente, iar tu după vei putea trage o concluzie și vei putea alege o decizie care nu o vei regreta, că până la urmă e vorba de o tranzacție scumpă pentru tine, poate una din cele mai scumpe din viața asta, alege să lucrezi cu o agenție imobiliară. Eu am fost Vlad și te salut până data viitoare.